Haideți să vă arăt cum am făcut această salată Cezar în doar 15 minute. Am început prin a pune pâinea la prăjit, după care am tăiat-o în cumbulețe. Trec la pieptul de pui pe care îl ung cu puțin ulei de măsline și îl condimentez cu sare și cu piper, urmând mai apoi să-l pun la prăjit. Rețeta am preluat-o dintr-o aplicație de la DVP și după cum vedeți am aici cantitățile, totalul caloric, precum și graficul macronutrienților. În cadrul aplicației găsiți multe astfel de rețete, precum și planuri de antrenament și ce mi se pare cel mai tare este că îți generează și o listă de cumpărături. Acum că puiul este gata, îl scoatem și îl tăiem în fâșii lunguiețe. După care luăm niște frunze de salată iceberg și le tăiem. Le adăugăm într-un bol împreună cu pâinea prăjită și punem peste puțin parmezan. Trecem la sos și pentru asta avem nevoie de iaurt grecesc, o lingură de muștar și niște zeamă de lămâie. Amestecăm totul bine, adăugăm pieptul de pui, turnăm sosul și o să amestecăm. La final mai pun niște parmezan pentru că îmi place foarte mult și cam asta a fost.